the recording. Thank you. Om Shanti. Om Say Shanti. Om Shanti. अच्छा ओम शांति शब्द की कमाल तो देख ली ना. You've seen the wonder of मुख से the word शांति Om पीछे Shanti. बोलते हैं. We say Om Shanti in words later, मन में शांति पहले महसूस करते but हैं. we first of all experience peace in the mind. मुख सिर्फ मुस्कुरा के बोलता है ओम शांति. The mouth smiles and अंदर की says Om शांति Shanti. Inspirații și binecuvântări. है. When we experience that inner peace, तो जो अंदर महसूस Da, होता de है Janki. मेरे पर आता है. whatever is experienced बोले? inside is visible on the face. Orice experimentat pe What should I față, speak? ओम शांति. Then the sound emerges with that love. Om atunci când Shanti. sunetul vine cu iubire, वेस्ट में समझते थे ये इंडियन शब्द है. In the West, they used to think Om Shanti în is an lumea Indian de word. vest, ei But consideră when we că Om went to Shanti Arabia, मेरे ख्याल में 77 होगा या I think it must be the year 1977, 76, 77. जवान जब एक în 1977, बहुत बड़ी बारी अपना एग्जीबिशन थी. When we had a very मेरी अंदर beautiful में भावना exhibition când am there, avut o expoziție and foarte I had that frumoasă, desire in my mind that everyone should be aware of what Om Shanti am means. dorit ca toată lumea să fie conștientă de ceea ce este Om Shanti. It's not just an Indian शांति word. तो हर एक मन के लिए. Nu este doar un cuvânt. Every mind नहीं wants to शांत experience peace. Mintea mea vrea să experimenteze pace. वापस मेरे पास आ रही है तो अपनी गुम की हुई चीज What वापस I had आती है. lost is coming back to me, and so Ceea if ce I am find pierdut something that I vine had lost, înapoi la mine. वापस आ Then- सकते पर कुछ and I'd never even thought गुम हो that गया है, गुम हो it गया could है. come फिर back to कभी-कभी me. याद Și nu आता m-am I used to gândit think, că va yes, veni I've lost înapoi it, la I've mine. lost it, and I would feel a little bit of sorrow because of that. Și aș putea să simt supărare That datorită peace has come acestui back to me lucru. from inside of myself. Dar dacă vine înapoi la mine din interiorul meu, It's not a question of looking for it nu outside. este o chestiune de a o căuta în You afară. don't need to do that. प्रेयर करके भगवान से मांगने की जरूरत नहीं है. It's not even a question of praying to God and asking Nu Him este for it. nicio chestiune de a mă ruga la Dumnezeu sau a-i cere. Oh God, oh Allah, Oh there's no need God, to oh say Allah. that. Nu este Not nevoie saying să that you're spunem for asta. us or भगवान anything, मेरा बाप हो गया. but God is my Father. God este Tatăl No meu. wonder. बाप को थोड़ी ओ करके कहते But हैं. I'm not going to remember my Father saying, "Oh Nu God trebuie is să-mi my amintesc de Father." Tatăl meu spunând, oh God, मैं कौन? Who am I? cine sunt? A soul. मेरा Un कौन? suflet. Who is mine? Cine e al meu? आत्मा. घर कहाँ? My Father is the Supreme Soul. Where is my Tatăl home? meu. Beyond the sun and the moon. Unde este casa mea dincolo de soare și de lună? रहने की कोई जरूरत नहीं. The वीजा planes don't go there. There's no need for passports. Avioanele for nu there, merg there's no need acolo, for nu e visa nevoie for de going there. pasaport. ईस्ट में बैठ के जाएं कहाँ पर भी हो. Wherever you may be, east or Oriunde west, vei fi, ऐसे पास going नहीं up करना है. above să te is not duci a acolo question of sus. going through some mileage. It's not a question of crossing an Nu ocean. înseamnă să treci un ocean, să faci multe mile. But we have to go beyond Trebuie să the mergem ocean and dincolo. the sky. The ocean is here in front of us, the sky Oceanul e is în up fața above, but we noastră. have to go beyond that to our Cerul home. deasupra, trebuie să trecem de el până la noi acasă. Who am I? Cine sunt? Sitting in this मेरा कौन? body. În acest I'm a corp soul. Who is mine? कहाँ? sunt un God. suflet. Where is Cine my este al home? meu? घर है. My father's home. Este That is my Dumnezeu, home. Tatăl. Și de aceea este casa ये Tatălui. दुनिया का जो दिमाग में दिल में दिल और दिमाग जो दृष्टि से देखते थे कानों से सुनते सब अंदर चला गया था. So whatever I was hearing of this world, whatever I Orice was auzeam despre seeing, această lume that's gone into my heart and my a head. mers în mintea mea și în देखा सुना
inima Whatever mea. the eye saw and the Orice ears ochi au heard văzut, through orice the urechi le-au head auzit, has become merged into my heart. a devenit contopit în inima mea. Before the head was heavy, it was Înainte, full of capul era pressure greu. and tension, depression. Era What is depresie, happening in the दिल world? में घबराहट आ रही है There's a fear in the era heart, frică, ये a lot of worry, multe griji, a lot of sorrow. multă suferință. What should I do? Ce să fac? ऐसे करें How should I do something? Cum să fac ceva? No one has any answers. Nimeni nu are niciun Who should I răspuns. ask? Who should I turn to? La cine să mă întorc? नेता हो या साइंसदान Religious हो, leaders, Liderii political religioși, leaders, scientists, politici, the wealthy ones, the cei poor bogați, ones, cei everyone has the săraci, same question. întreabă această What should întrebare. I do? How should I Ce do să it? fac? Cum să fac? बताओ ऐसे है ना It is like that, isn't it? Este în acest fel, nu-i așa? What should I do? Ce să How fac? should I do it? Cum să fac? उसके लिए कॉन्फ्रेंस करेंगे उसलिए They have conferences for Au this, they have conferințe. programs for करें this. कैसे करें But what should we be Dar doing? ce să How should facem? we do this? Who can give you an Cine vă answer? poate da un răspuns? Did anyone find an answer? Cineva a găsit un I do? răspuns? How should I do it? Ce să fac? क्या करें ये करें कैसे करें Yes, कैसे do करें this, do it like this. Fa așa? Very सबको ये simple. मिला Păi dincolo? Did all of you get an Foarte answer? simplu. सबका Everyone outside had this question. राजा Toți de acolo de afară au această întrebare. Rulers had these क्या करें subjects. कैसे करें How should I do anything? Cum What să should I fac do? ceva? And here you found the Pe answer. aici voi This găsiți is what you have to răspunsul. do, and this is how you Și have to asta do it. este इसको जवाब मिला ceea ce trebuie să Those who have descoperiți. received an answer, raise your hands. Ridicați mâinile cei care ați găsit You răspunsul. understood what you have है to do क्या now? मन में Ați găsit ce trebuie să Do you have any faceți acum? confusion in your mind now? Ați găsit în mintea voastră? है Yes? Anyone has confusion? पूछो भाई Cineva are o concluzie? क्या करें क्वेश्चन है क्या Is it a question anymore? How Este o should I do it? întrebare? What should I do? इस Ce să fac? Cum să But fac? being in this atmosphere, În această atmosferă it's such a wonder. e o mare minune. में चक्कर लगा के कहती हूँ एक बार तो आ जाओ This is why wherever De I asta go, I tell everyone, come oriunde here mă at least duc, once, not just in le Bharat. spun, veniți aici, nu doar în Bharat, în India, Many people are ci attracted to veniți la Bharat. Madhuban. Oamenii sunt atrași Go to Australia, să meargă în America, Australia, England, Africa, în many Africa, of the continents, but they all have an attraction to dar Bharat. toți au o atracție de a merge în Bharat, în India. अभी बताओ भारत में But भी now, आए Acum, come to Bharat, but where should you go? veniți în Bharat, dar unde să mergeți? Rajasthan, come to Mergeți în Mount Rajasthan, mergeți în Mount Abu, la Madhuban. So you have to give them the full address. Deci să le dați lor adresa completă. When I used to explain this knowledge to others before, I was telling Când them spuneam that această people will give them cunoaștere the altora address and the înainte, telephone number, and then they can find their way here. le spuneam să-și găsească calea So the aici. address is, जाना है we have to go up Trebuie above să mergem în sus, to the highest place, până la to cel God mai the înalt highest, loc, the High Father, la locul unde este Tatăl nostru through Brahma Baba. și unde este Brahma What Baba. is the address? राजस्थान Mount Abu, Și unde Rajasthan. este adresa? Rajasthan, Mount Abu. इजी है बड़ी लंबी It's very easy. It's foarte not ușor. big. टेलीफोन नंबर What is the Care e telephone number? numărul de telefon? 0. ओनली ओ Oh, 0. Numai 0. नंबर लग गया Then you're able to get connected. Atunci te poți conecta. 0. It's a matter of just a Este o second. chestiune doar de o Only the secundă. question of turning around with your finger. Too many numbers. Întoarceți cu degetul acest Never dial număr. the telephone numbers. Numărul 0. आता ही नहीं है I don't know how to do that. Nu știu cum să fac asta. I don't know how to dial Nu the știu numbers cum on the telephone. să fac Who numărul remember all the 0. numbers? उनकी डायरेक्टरी देखेगा I was going to look at the directory and find the number. Mă pot uita atunci în cartea de telefon. चलाने नहीं आता है I don't know how to use the radio. Nu știu cum să I folosesc don't know how to radioul. watch the TV. I don't know how to read the Nu newspapers. știu What am cum I going să to do with all citesc that? ziarele. सहज है सब It's all very easy. E totul foarte No ușor. problem.
चिंता करने की जरूरत नहीं है. There is no need to Nu worry este because we know nevoie să vă faceți griji, what is happening in the pentru world că știm outside. ce se întâmplă în lume acum, We know what is happening inside each știm ce se person, întâmplă înăuntru fiecarei persoane, which religion they belong to, which în ce religie caste they aparțin, are, but still, which religion they belong to, but still a person și is a totuși o person. persoană e o Someone's persoană. skin may be fair, someone's skin may be Poate că not so pielea fair. cuiva e deschisă, altuia e închisă, Is it that the eyes of those of the West ochii are sunt different? Is din it that the vest, ears are different? urechile sunt diferite, Is nasul, anyone's nose in a are different cineva position? nasul diferit în altă parte? A human being is a O human ființă being. umană este o ființă umană. Human beings have the same Ființele feelings. umane When they cry au with their aceleași eyes. sentimente. Când plâng, plâng cu acești ochi. या प्रेम का है. Whether it's tears of love Dacă or sunt tears of sorrow, you can tell that. lacrimi de iubire sau You lacrimi de understand the suferință, language or poți să not is a spui. different matter, but you can tell Poți să spui. whether someone is shedding tears of cineva love or tears of sorrow. Plânge din cauza iubirii sau a suferinței. When we are working on the Global Cooperation Project, Munceam la proiectul de cooperare globală. this was one of the things that had come up in the global vision. Asta a fost Person's blood is the same ceva care color. a anyone? apărut în viziunea globală. Is the color of the tears different for anyone? Faptul că toți sunt de aceeași culoare, lacrimile au aceeași culoare la toate ființele No umane. matter who is crying, Cine or even if plânge? it's tears of sorrow, they'll continue. Lacrimi pe Tears față of de love will be just suferință a few tears, și and you lacrimi can de shut iubire them le up poți quickly. șterge. But tears of pain and sorrow, they'll be just non-stop. Lacrimile de So many suferință tears. vor fi non-stop. They just don't stop Nu crying. se mai opresc din a Out of plânge. pain or sorrow. Doesn't matter who Nu the person is. contează. Cine a cauzat suferința, ei plâng. Tears of happiness Și lacrimile de fericire, with love, just cu a few iubire, drops. The eyes become a little moist. ochii devin doar un pic umezi. When I went to have breakfast, then out of Când happiness, I ai had a few tears. breakfast-ul, micul dejun și din fericire îți scapă o lacrimă, o ștergi ușor. It's because there is love. Există iubire. Same, isn't it? Este același lucru, nu? सच्चाई, खुशी, Truth, प्रेम, happiness, Fericire, love, and iubire power. și putere. या इंग्लिश है या हिंदी है. Truth, happiness, love, and power, whatever language you may Adevăr, use, English or Hindi. putere, But iubire. you understand what is truth? Ce Ask este yourself. adevărul? Întrebați-vă fiecare. Toate acestea cuvinte sunt aceleași în orice limbă. Truth has so much power. Adevărul are atât de multă Finish all putere. falsehood. न सिर्फ ये पता चला ये झूठ है ये सच है. Not only did we realize that this is truth and this is Nu numai că falsehood, realizăm că asta e adevăr și aceea e falsitate, झूठ का प्रभाव but whilst having the understanding în timp this ce truth avem about această the word of înțelegere, falsehood, रहना मुश्किल. it's difficult for people to live as este true dificil and honest beings. pentru oameni să trăiască They say, what can we do? We have to remain in this false în world. and adevăr. Spun ce pot eu să fac, trebuie să stau în această falsitate. ये honest. शक्ति आई. But now, did you receive that power? Dar acum ați primit To be acea honest putere? in everything. समझ में आया. Do you understand? Înțelegeți? To be living as a truthful person. an Trăiți honest ca și o person. persoană adevărată. Truth has the power to finish falsehood. Adevărul are Not only does puterea it de a finish termina my falsitatea. falsehood, but whoever I come into contact with, Oricine whoever I vine come în in contact. contact with, अपने अपने प्रोफेशनल होंगे. Each family one वाले हैं. belonging to their own profession. Fiecare their own aparține family. profesiunii lui, Everyone has to do everything according to the climate in their own world. fiecare in their own face country. lucrurile potrivit cu lumea lui. But the atmosphere here is such Atmosfera aici पवित्रता that if there's the slightest bit of impurity, este că dacă este cea mai mică impuritate, दिखाई पड़ता है. then that is very clearly visible. atunci aceea va fi foarte ușor vizibilă Able to finish it from deep within. și se poate termina din interior.
जरा सा किसी There का cannot be the slightest impurity Nu here. poate fi nici cea mai mică impuritate aici. No one can get angry here. No one can Nimeni nu have poate that fi mânios show, aici. I am so and so. Nimeni nu poate să spună eu sunt așa și așa. कर नहीं सकता, No one can have that greed. Nimeni nu are acea lăcomie. चोरी कर नहीं सकता, No one can steal Nimeni anything. nu poate fura nimic. No one can tell lies. What's Nimeni the nu need? spune minciuni. झूठ बोलने की जरूरत क्या है? What is the necessity to झूठ speak बोलने की वजह lies? बात Care-i नहीं करो। necesitatea de a Instead of spune having lies, minciuni? don't say anything. Just keep quiet. Doar stați tăcuți, nu trebuie să spuneți nimic. But what happens is you tell one lie and then you have to tell 10 more lies Pui o to minciună și trebuie să mai spui justify 10 the minciuni. first lie, and then you develop that habit. Apoi dezvolți un obicei. Those who are constantly telling lies find it În difficult mod to be honest and constant, truthful. cei care spun minciuni, But telling about myself, li se pare I am greu so să spună despre ei adevărul. in telling the truth. This is my mistake. This is what Asta este happened. greșeala mea, asta este ceea ce am făcut I have greșit. never in my life tried to prove Încearcă să demonstreze că au dreptate. when this happened. But I always say, no, this was my mistake. Și când de fapt pot să spun asta a fost greșeala mea. To hide your own Să mistakes ascunzi and to reveal the mistakes of others, that is propriile also falsehood. tale greșeli și să arăți greșelile celorlalți, cealaltă este o greșeală. तो नाराज हो जाना, Not that you become upset when someone gives you a Nu correction. te about superi something. când cineva îți dă o corectare. This life is for learning. Această viață este pentru a învăța. लाइफ बदलने के लिए, Life is for transforming ourselves. Viața este pentru a ne transforma. This सदा life is for सच्ची खुशी में finishing रहने के लिए, sorrow and always staying in that true लाइफ happiness. है संतुष्ट रहने के लिए, Our life is for remaining happy and Viața content. noastră este pentru a rămâne fericiți și What mulțumiți. is our life? Ce este viața? कोई महल में है, Some people may be in palaces. Unii oameni sunt în palate, वो महल में भले महल में रहे, Let them remain happy in their palace, but I am Lăsați- also very happy in my să heart. rămână fericiți în palatele lor, dar și eu sunt foarte fericită în cocioaba mea. About our Brahma Baba. कराची में Brahma Baba, When we were in Karachi, când eram în Karachi, वो अपने घर में बहुत नाज से पली हुई थी, Shilendra Dadi was brought up with a lot of Sheila pride. Dadi, They have given her a lot of love. बड़े नाज से Her brothers and her mom, her parents had given her a lot of a love primit and multă, brought her multă up with, dragoste când a as a crescut, very părinții ei, precious frații ei, princess. era ca o prințesă și la Dadi. से पूछता था, And Baba would ask Și her Baba o întreba, तुम आओ, if Queen Elizabeth were to call you to come and dacă sit on Queen her throne, Elizabeth would te-ar you do that? chema And she said, no, Baba, I să don't vii want să that. mergi să stai cu ea, ce ai Baba face? used Și to ea spunea, remember nu, Queen Baba, nu mă Elizabeth in ajunge. those जो days. मेरे को जितनी खुशी है, And she was, Baba, she wouldn't have that kind of happiness Ea that I avea o have. astfel de fericire. इतनी छोटी सी पतली सी, She was very यहाँ भी ऐसी tiny, कोई very नहीं little. Era foarte very- mică. in- करता हूँ, Any Kumari here who's Sunt been aici fete tiny tinere, like that? necăsătorite. No one like that. खुशी इतनी थी उसको, She had so much Avea happiness. atât de multă fericire. से होकर के पली हुई थी, She had been brought up like a Ea a fost princess. crescută ca o prințesă. She was Didi's sister, बहन का so त्याग Era sora lui Didi she had a lot of Manohidi. attachment to her brother. But seeing the था, मेरी बहन renunciation of her sister, Dar văzând and renunțarea the mother surorii said, ei, how can my sister stay here like in a place like this? ऐसे ही But in जलती fact, थी, she had such great a putut happiness. să stea în acel loc și a avut așa de multă fericire. साल मेरे से Jayanti's father, Tatălui Jayanti angry with me for 3 years. a fost supărat pe mine 3 ani. Sorry. That was the one thing he couldn't bear, that Jayanti Ben would be wearing a white Nu sari. m-a iertat pentru că Jayanti Ben va purta un sari alb. Did I educate her in England so that she could just dress in a El white a sari? की उम्र की Dus-o pe ea în Anglia, încât ea să se îmbrace într-un sari alb. And when she was 8 years old, Avea 18 ani. and when she was going to the university, Trebuia să meargă la universitate. when she was still in school, she came at the age of 15, she came here. La vârsta de 15 ani a venit prima dată aici. The father say, Tatăl ei no, nu a fost de acord. वाइट साड़ी पहनना है, and
तो What मुझे Murli बहादुर Dada बनना was पड़ा। shocked with was that she would have to wear a Murli white Dada a sari. fost șocat And so că that Jayanti Ben I trebuia să poarte un sari alb. ऐसा है थोड़ा, Of course, everything takes a little time. परंतु Sigur că orice lucru ia timp. सफेद कपड़े है, जेब खाली है, कोई बैंक के अकाउंट की जरूरत नहीं है। Wearing white clothes, empty pockets, there's no need to have a Purtăm bank. haine albe și buzunarele goale. No need to worry about anything. Nu ne facem griji pentru nimic. गुण होंगे, If I have good अच्छे कर्म होगा, virtues, if my actions are Dacă good, am bune virtuți, fac acțiuni bune, पैसा और पोजीशन क्या है? what is money and position? ce înseamnă banii și poziția. गुण खजाना है, The virtues are my treasure. Virtuțile sunt comoara mea. राजा ही दे देता है। My actions are able to give me that sovereignty. Acțiunile mele îmi dau acea suveranitate. अभी हम पोलैंड में थी ना, I was in Poland recently, Eram în Polonia and recent, they asked me, जो m-au întrebat, होती है, ज्योतिष विद्या को मानती हो? do you believe in astrology? crezi în astrologie? मैंने कहा And I मेरा said, हाथ देख लो, look at my hand. मुझे I-am पता spus, नहीं uite-te la mâna mea. ऐसा है, I didn't know लेकिन that, एक बार but पता my नहीं hand कोई is such, प्रोग्राम but है, तो somewhere हाथ in a ऐसे होता ही program, है, I'm always बात doing like करते this with करते, my hands. Într-un program mereu fac așa cu mâna. His attention was drawn to my hand. Și atenția lor a fost atrasă de And mână. they said, let me see your hand. Și au zis să And so vadă I said, mâna. I've never shown my hand to anyone, but no one else has lines सीधी like सीधी these. है, A zis că nimeni altcineva nu are liniile așa. नहीं है, देखो। तो सभा के बीच में बहुत लोग बैठे हुए थे, बड़ी सभा Many people were there in the gathering, in the Mulți oameni audience. erau în And adunare. this much gathering so भाग्य big. हमारे हाथों में है, And I said, fortune is in my hands. Și am spus, bogăția este în mâinile mele. अच्छा कर्म करता है ना, When a person performs good actions, Când o persoană realizează acțiuni bune, donates, when he's giving, când dă, चोरी करता है, लेता है, mâna lui face în așa fel, if they're stealing, then they când take mâna lui ia sau fură, face în celălalt fel. Strânge pumnul. plans for stealing, they do it secretly so that no one Când sees. fură ceva, fac secret. Yes, they receive something, but then they have fear. Când primesc ceva, sunt What would be the fericiți. condition of their heart? If the police suddenly turn up, then there's a fear. Perhaps the police have come for me because they've Și stolen când aud something. poliția, se gândesc, poate că poliția a venit pentru mine I pentru că am those furat who ceva. steal, those who tell lies, they're all very Cineva care courageous. Very courageous. fură, care înșală, mereu au griji. अब भगवान ने हमको सिखाया है, But God has taught us, Dar Dumnezeu ne-a învățat, a courageous person is one who never tells a lie, who never o steals anything. persoană religioasă este cineva care nu spune niciodată o minciună, कोई care nu fură, भी नहीं, Is not dependent on any desires, thinking nu I depinde de niciun fel de am not a dorințe. beggar. Why should I want anything? De ce să vreau ceva? रॉयल्टी है, It is my royalty just to be comfortable with whatever I have feeling. I have everything. Este regalitatea mea să mă simt confortabil cu orice, am totul. Not for everyone. नाजुक नेचर नहीं है, I don't have a delicate nature. Nu am o natură delicată, nu sunt delicată. नाराज होने की नेचर नहीं I है, don't have a nature that gets upset in little सबको मेहनत और matters. इसको राजी Nu am o natură care să fie supărată. Please me. कराऊं, Why should I जहाँ भी create जाओ, this burden on myself? De ce să am această povară pe mine? क्या कमी है? What do I have lacking? Ce-mi lipsește? यहाँ तो रोटी खाने को पता है ना, वहाँ तो ब्रेड खाने की आदत है, यहाँ रोटी मिलती है ना, हम लोगों को In the रोटी West, अच्छी you're लगती used to है, eating रोटी bread. खाते जाओ। Here, we Când just mănânci eat just pâine, roti and remember that one. doar mănânci un roti și ți aduce aminte de acela de Dumnezeu. But just a little. Mănânci doar puțin și îți Eat that, amintești. Baba's remembrance. From Amintirea Baba, e I importantă. just practice that. Această practică a Children, amintirii. sometimes you will have 36 varieties of food. Copiii uneori aveau 36 de varietăți de And mâncare. sometimes they say, you don't have anything. Dar uneori spui, nu am nimic. And then see how much you're able to Și sing Baba's atunci remembrance. vezi cât de mult poți să-ți amintești de cel unicul. Why am I sharing all of De this? ce vă spun toate astea? Here the atmosphere is like this. You have the company. Aici you have atmosfera este things, în acest and fel. if it's
This is a chance for you to E practice o all of these șansă things. You don't have to do anything else. pentru voi să practicați amintirea, nu trebuie să faceți nimic altceva Have aici. the atmosphere, ऐसी कंपनी Atmosfera, have the company, compania, इसलिए यहाँ बैठे हुए हैं and this is why all of you are sitting सेवादारी here. भी și वही de asta toți stați सेवा aici. कर रहे हैं पर अंदर से वो The service, the Sevadaris also are doing service, but Cei inside care they're fac serviciu, fac of knowledge serviciu. that they've been given. I am a soul, I'm a child of God, मन Și asta ne-a fost dat, sunt un suflet, sunt un copil al lui Dumnezeu. they will speak little, Ei सेवादारी vorbesc puțin, cei care but fac a servant serviciu. will at least speak sweet words, and if Vorbesc you want cuvinte something, you want dulci. something, they will be very sweet. Vor fi foarte dulci. बहुत जितना जितना And that ज्ञान too, अच्छा लगता है just as you enjoy knowledge, तो शांति अच्छी लगती Ca tu să te bucuri de you enjoy cunoaștere, that silence. să fii în tăcere. You don't want to come into sound so much. Nu vrei or să vii în sunet atât de mult. so many things. Atât de multe lucruri. है इसलिए महात्मा गांधी का ये विश्व भर में सबको पता टॉक नो इविल हियर नो इविल Everyone in the world knows about these और हम यहाँ जब आए ना idols, Toți the în models lume of the monkeys. știu despre acești trei idoli, maimuțele. When I came here, then I added another one. Think no evil. Maimuțele care Also eat gândesc, no evil. nu vorbesc rău, nu aud rău, nu spun rău și nu gândesc rău. What are you drinking? What are you eating? Când bei, când mănânci, ce mănânci? Ce bei? This is what we are taught here. Asta învățăm aici. Going to eat? What should you be eating? Ce să mănânci? Because after all, you are in a human body. Până la urmă ești într-un corp uman. पीना है पानी पीना है If you're going to drink water. Bea apă. गरम पीना है या ठंडा You want to drink hot water, you want to drink cold water, Vrei that's să fine. bei apă rece, But why should you accept the things that cause damage? dar de ce să accepti niște lucruri care au fost stricate? कहीं शुरू से लेकर के जब से हम From कराची the से यहाँ beginning, आए from the हैं, time that I've come from De la Karachi, început, când am venit la Karachi, कईयों का खाना पीना बदल गया ना many people's food and diet has changed. mâncarea multor oameni, dieta lor s-a schimbat. रोजी बहन को यहाँ बुलाती थी I used to call Rosie नीचे Ben, बैठी है Obișnuiam să o chem pe Rosie Ben. but her father was wonderful. हांगकांग में रहने वाला Ea a fost To minunată. be staying in Hong Kong, and his wife used to be afraid, Rosie Ben's mother. Stătea în Hong Kong, tatălui Rosie Ben și soția lui. Eating impure food, he would El be mânca smoking. mâncare impură, Wife would fuma, be a little bit और afraid. गुस्सा उसमें बहुत होता है He used to have a lot of anger. avea multă mânie. ना ऐसा हो जो जरा सा खाने में कमी पड़े तो भी गुस्सा If there was something not quite right with the food, he would get angry. Și very dacă nu era ceva în regulă cu mâncarea, imediat se enerva. बस भंडारा भरपूर था It's as though his treasure store of anger was completely Avea o full. comoară plină de mânie. Everyone Era would be afraid plină. of him, whether it was in India or Fie că era în India And so you can imagine whatever their food was sau în like, Hong whatever Kong. their company is like, Vă puteți imagina oricum era mâncarea lui și era și because of compania. the company मेरे they're बचपन में keeping. कोई शराब पीता है One wouldn't be drinking alcohol or smoking cigarettes from childhood. Și nu făcuse asta din copilărie, să bea alcool, să fumeze. See others and then they want to do the I-a same. văzut pe alții și apoi a vrut să facă același lucru. अल्लाह था The mother who had brought him up, Mama care l-a crescut, she had brought him up with a lot of love. l-a saying, crescut "You cu mustn't multă eat this, dragoste. you mustn't eat this." Sometimes they would be cold, Uneori era frig उसने देखा ये सिगरेट पी रहे हैं and there were other people there, and he saw that they're smoking cigarettes, and so Erau- he thought, था his उसके son बाप को thought that देखा ही नहीं și perhaps alți oameni acolo și vedeau că el fuma. he had never seen his father smoking. El even. n-a văzut He niciodată had pe seen tatălui people să on the train fumeze. smoking. So he thought perhaps these people are smoking because it's cold. Și s-a gândit că poate acești oameni fumează pentru că e frig. ₹17 का पगार था His salary, what he was getting was 70 Tot rupees. ceea ce câștiga erau 70 de rupii, But
Someone had thrown the end of a cigarette, so he took that and he smoked that, and he I-a luat enjoyed it. cineva a luat de la cineva un rest de țigară And și he a started fumat smoking aceea. after that. जब वापस अपने माँ के पास हैदराबाद And when he आ रहा went था, back home, when he was on his way back home to Hyderabad to where his Când a mother mers is, înapoi spre so he was Hyderabad, asking himself, कभी जूठा खाना किसका my नहीं mother खाया? would say, मैंने ये जूठा you've सीख लिया। never eaten food that's been eaten by इसको मन someone में else. बहुत दुख mama lui a spus, That tu here nu you o să mănânci taking the food niciodată that mâncare care e someone mâncată else de has altcineva, nu? smoked, and then you started smoking with that, and so Dar ai because of început that, să you felt a lot of fumezi în sorrow. acest fel. What's my mother going to think? It's such a bad habit E that un I've obicei developed. atât de rău. So in this way, he really had a lot of repentance. I-a părut foarte rău în acest mod. He had just a सिगरेट little की तो bit. आदत पड़ गई थी। He had developed the माँ ने habit तो of उसको बड़ी smoking. सिखाई A dezvoltat acest obicei de a fuma. Sustenance brought him up very well, but when he went back to his mother, he said, Când a mers înapoi la mama lui, i-a I did this, and spus, he asked for forgiveness. And i-a mother cerut said, iertare. you're not going to do this again, are Mama, you? n-am să mai fac After asta. that, he परंतु earned so उसने much अपने in बच्चों को Cambodia A that câștigat he atât de brought mult up în his Cambodgia children in a very good way. He și a didn't allow crescut them copiii to într-un mod smoke or foarte drink. bun. बहुत बड़े थे बड़ा He had बंगला पूना he में माँ made को a बना के दिया। a very good bungalow of marble made for his अच्छी mother. शिक्षा A दी। făcut o casă din marmură pentru mama lui. Very, खुद मेरे को खुद कहा मेरा अनुभव तुम सबको सुनाना। and then he said to me, "You can share my Și experience mi-a with other spus people. mie, poți să împărtășești cu What you are ceilalți doing that is experiența mea. reforming someone's life." Poate că va ajuta pe cineva să-și reformeze viața. He had so much love, Atât de multă iubire. and so really these teachings, Și deci aceste învățături, खाना eating impure food, să non-veg mănânci food, mâncare impură, non-vegetariană, să fumezi, सब संग से आती है। all of this is because of the company you keep. toate astea sunt datorită companiei pe care o ții. Instead, if you were to receive good teachings, if you've got good company, Dacă vrei să primești învățături bune, o companie bună, bring about transformation in yourself. atunci va exista transformare în tine. बहुत बचता है। And of course, Desigur, पोलन ने मेरे से बड़ा क्वेश्चन ऐसे पूछते रहे। they were asking me many questions in Poland. îmi puneau multe întrebări în Polonia. बिगर फ्री ऑफ चार्ज है सब कुछ। That we give everything free of charge. De they ce said, dăm "Of course, you have totul everything free of gratis?" charge. How is this possible? Cum este posibil, au întrebat. मेरे से पूछा जयंती And then कहती they है free asked of me, charge। Și apoi m-au They said, întrebat, "You told us everything that you give is free of charge. ne-ai So spus how că can tot you ce dai este liber de orice cheltuială. Parents don't charge anything to their children. बच्चों They का teach काम you, है they educate you, they sustain you. Părinții dau copiilor lor Child's duty is to totul move fără să along ceară according bani. to Te their educă, te teachings. cresc. And then whatever is saved from them, they say, let Apoi it orice be primesc for de la the life copii of este others. ok. Brahma Baba did. Whatever savings he had, he gave to the Yagi. Așa a făcut Brahma Baba, tot ce a avut salvat a dat la această instituție. तो बड़ी बात नहीं है। It's not a big thing to give someone Nu money. este un mare lucru să dai bani cuiva. दवाई तो बड़ी बात नहीं है। Give someone money. Medicine is not a big thing, but to Să dai bani cuiva nu e free mare someone lucru. from a bad दवाइयों को habit, छुड़ाना free someone from their Dar să eliberezi यहाँ pe cineva de obiceiuri rele, बहुत Bharat. कोमल थी। I had a very delicate अभी भी heart. कोमल है, Even now my heart पर is कठोर नहीं delicate. है। am avut o inimă delicată în viața mea și acum inima mea este sensibilă. I become afraid and I just do everything according to the person in front of me. Mă speriu și fac totul potrivit cu ceea ce vrea persoana din fața mea. And I would tell them, you study, you do this, do that. Le spui, studiază, fă asta, fă aceea. नहीं लेंगे, कहेंगे पैसा दो। Some people won't accept food, but they'll say, no, give me money. And then with the Unele money, persoane le dai mâncare, dar ei spun nu, vreau bani. no, I'm not going to give any money for them Nu to să le use dau in the wrong bani. way. अभी कभी नहीं देंगे। In the early days, I used to give money, but now I wouldn't do आदत that. है, उसको La पैसा început obișnuiam să le dau banii, dar acum nu mai fac asta. When they have even a little bit of money that's in their hands, Când dau un then they pic de spend that bani, money in fulfilling their bad habits. asta le va permite să-și facă obiceiurile lor care Brahma nu Baba sunt really bune. is an example for us. खुद सच्चाई, He himself सफाई, सादगी से
has lived with that रहना honesty, एकाना cleanliness and simplicity. सफला भले कितना भी हो, Being economical, doesn't matter how much it is, you can use all of it in a worthwhile way, but Dacă make ai sure ceva that economic, it's used folosește-l într-un in a bun mod. worthwhile way so that Folosește-l cât să fie util, worthwhile. And how to do this? चिंता, să fie folositor. Cum faci asta? Sorrow, worry, and fear. Frică, suferință și grijă. If someone has everything and yet his life is filled with sorrow, worry, and fear, Dacă cineva are totul, dar viața lui are suferință, grijă și frică, हम लेक्चर देंगे तो कोई नहीं सीखेगा, if I just give a lecture, no one's going to learn खुद from करेंगे that. तो कहेंगे हाँ, But if I do something, dacă then fac o conferință, nimeni nu o să învețe din aceea, dar dacă fac ceva, धर्म से vor उनसे învăța din acel lucru. चली गई ये भावना, क्यों करते नहीं है, बोलते बहुत है। why have people lost that faith in everything that De ce people oamenii și-au pierdut încrederea în totul? do, but they don't do it. Pentru că nu fac acele They want lucruri, to tell the truth. nu spun adevărul. Do it. और हम फिर बाप का, परमात्मा बाप का बहुत शुक्रिया मानते हैं। I really हमको give a lot of सच्ची thanks to बात- God, my Father, because भले पहले समझने की शक्ति नहीं है, वो previously समझने we के didn't have the लिए power to understand atmosphere. Anterior nu am avut puterea de a înțelege, atmosphere, to understand these elevated teachings. nu am înțeles aceste învățături elevate. And whatever your intellect accepts, continue to do Orice that. acceptă intelectul tău, continua să facă acest lucru. इसलिए सवेरे से 4 बजे जो दिनचर्या शुरू होती है ना, And this is why the timetable that we have that begins from 4 o'clock. De asta noi avem programul zilnic de a începe ziua la 4 dimineața. Start serving everyone from 4 or 5 o'clock, treating the बीमार चाहते patients. सो जाए पर तो नहीं, टाइम The patients may want to go to sleep Îi at facem acest serviciu cu mintea de a servi pe toți până la 5 dimineața. वो तो टाइम टेबल बनाना पड़ेगा So ना। they have to create a timetable, not that whenever the Deci trebuie să creăm un program, nu ca oricând este No, posibil. they have to have a system. Avem un sistem. I've been to many hospitals in E England. ca și cum dimineața am servit pe pacienți între 4 și 5 dimineața. Am fost în multe spitale. शांति मिले, प्यार मिले, Love and peace. जहाँ भी सोने Iubirea și pacea. Whenever I hear so and so is in hospital, they're not well, I say, okay, I'll go and पर visit जो them. हॉस्पिटल में सफाई न हो, But in a hospital where there isn't that cleanliness, În spitalele unde nu există acea curățenie, डॉक्टर और नर्सेस केयर न करे तो if the doctors and nurses were not to care for the पेशेंट patients, बेचारा dacă that the patient just remains doctorii nu like that, no au one to- grijă de pacienți, Baba would say, child, this is a hospital. baba ar spune, aici este un spital. Hospital come hospital. Asta este un spital. Hospital come हॉस्पिटल भी university. है Este o universitate și un spital. A hospital and a university. और अपने प्यारे परमात्मा बाप Deci așa cum doctorii au grijă de pacienți, și aici trebuie să aveți grijă de pacienți. भी है। Is it like that? Este în acest fel. It's a hostel, it's a university. Este un hostel, e o universitate, e un hospital. It's also the home of our beloved उसमें Baba. फिर क्या Este de देखें? asemenea și casa lui Baba mult iubit. अपने घर में है, You are in your own वो home. हर प्रकार से हमारा ख्याल करता है। Sunteți în propria voastră casă aici. मेरे से बड़े बड़े महात्माएं पूछते थे, Even the great Mahatmas used to ask me, Chiar și माने गए थे, marile suflete mă întrebau, why did you go there to the Brahma Kumaris? ce faceți la Brahma Kumaris? I would tell them, the gurus would tell me,
And I would tell them, but you used to tell me, do this, chant the mantras, Guru and all the spun time you're să asking me to do cântăm something. o mantră, să facem Baba asta, să actually facem demonstrated from morning till night. aceea, He was dar there for aici us. Baba a demonstrat de dimineața până seara. करके पढ़ने के लिए जाएंगे फिर वापस We would घर go to आएंगे school to क्या study, करते हैं? and then what do they do afterwards? Merg la școală, se studiază și ce And fac they would apoi? go to school. In fact, they don't go to school. They would go माँ समझती है, बच्चा wandering स्कूल around गया है, फिर everywhere. स्कूल The में mother would De think fapt, they're nu going to merg school, la but they're școală, not in merg și school. rătăcesc peste tot. Mama trebuie să-i adune. अब ऐसे नहीं करता Baba doesn't allow any of that. Baba nu permite Day nimic and din night, acelea. pays attention to us, ताकि ये Are toată atenția la noi, संघ का so that astfel with încât that company, with that Compania, atmosphere, we're able to सच्चाई समझ की शक्ति आ जाए acea fill the companie soul să with fie the bună. power of so much honesty and समझ की Este nevoie de așa de understanding, multă the right onestitate. understanding. शक्ति आ जाए तो खुद के जीवन परिवर्तन से And so with the transformation of our own lives, Deci, cu transformarea we're vieților able to noastre, inspire many other souls. vom transforma multe alte suflete. We don't have to just speak that this is Nu the trebuie doar Brahma să vorbim că asta este Brahma Kumari. Kumaris, In that way, but through our lives. și prin viața noastră. नहीं है In our life, we don't have any sorrow. În viața noastră nu avem niciun fel de supărare.